Un grav accident de circulație a avut loc sâmbătă în jurul orei 19 în municipiul Aiud. Conducătorul unui autoturism matriculat cu numere de Spania a pătruns pe contrasens într-o curbă și s-a izbit de un cap de pod. În urma impactului, șoferul a decedat, iar pasagerii mașinii au suferit leziuni destul de grave. Din spusele martorilor, mașina circula cu viteză foarte mare, impactul petrecându-se foarte repede. În mașină se afla o familie din Aiud plecați în Spania de câțiva ani. Aceștia erau în vacanță, însă în loc să profite de timpul liber pe care îl aveau, au produs o mare tragedie în sânul familiei. Conducătorul autoturismului, un bărbat în vârstă de 51 de ani din Aiud, nu a adaptat viteza de circulație la condițiile de drum, a pierdut controlul asupra autoturismului și a intrat în coliziune cu un cap de pod. În urma accidentului, conducătorul auto a decedat la locul producerii accidentului, soția acestuia a fost rănită grav, iar fiul său a suferit leziuni corporale ușoare. Circulația a fost blocată pe un sens de mers, însă doar pentru câteva minute, accidentul petrecându-se în afara carosabilului.